prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare, depărtează de la noi păcătoșii și nevrednicii robii tăi, trândăvirea, uitarea, nerecunoștința, lenevirea și toate gândurile cele rele și viclene, urâte și defăimătoare. Alungă-le de la inimile noastre cele ticăloase și de la sufletele noastre cele întinate și de la mintea noastră cea întunecată. Stinge văpaia patimilor noastre și ne ajută, că neputincioși suntem. Ferește-ne de aducerile aminte, de deprinderile cele viclene și de toate faptele cele rele din noapte și din zi și ne izbăvește de ele. Toată cântarea cetelor îngerești laudă adormirea ta cea prea cinstită, ceea ce ești cu totul lăudată, stăpână împărăteasă de Dumnezeu născătoare. Iar noi, din inimă îți aducem ție, care ești Maica tuturor, smerita noastră rugăciune, împreună cu oștile cerești, cântând lui Dumnezeu, celui ce după vrednicie te-a preamărit pe tine, aleluia! Pe toți cei ce vor să intre cu credință în sfânta ta biserică, născătoare de Dumnezeu, pururea îi miluiești, iar pe cei ce te măresc de toate asupririle și supărările îi izbăvești. Pentru aceea și binecredinciosului nostru popor, care pururea te fericește, învingerea asupra potrivnicului îi dăruiește și toate cele de mântuire ne dă nouă, care ne rugăm ție cântând aleluia. Toată firea îngerească te înalță pe tine, născătoare de Dumnezeu, iar neamurile omenești te măresc ca pe o Maica lui Dumnezeu și serbează prea cinstită adormirea ta împărăteasă, căci pământenii prin tine se împreună cu cele cerești, iar noi într-un glas cântăm lui Dumnezeu, aleluia. O Maică prea lăudată a Împăratului Cerului și al Pământului, a lui Hristos Dumnezeul nostru, celui nemuritor, care viețuiește și după moarte, primește de la noi, la cinstita adormirea ta, această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre, scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește împărăteasă pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Căci binecuvântat și preamărit este numele Tău cel Sfânt, în cer și pe pământ, în vecii vecilor. Amin.